Unde v-am găsit? Aș știu de surpriză. N-aș știu de nimica? Nu. Deci nu știți de unde am venit? Amândoi în gând. Dar de la ce am venit? Nu știu. Așa e? Dar așa e dumneavoastră, cum le mai spuneți? Dacă sunt așa. Natalia și Vasile. Uitați-vă, până vă spune de unde venim noi. Dumneavoastră aveți acest buchetel de flori. Acest buchet de astramele vine pentru dumneavoastră, pentru că vă iubesc cineva foarte mult și meritați din plin, vă rog frumos. Așa. Aici avem o tortă. Nu știu dacă să vă dau, pentru că pe tortă scrie deja. Dar nu scrie în așa, scrie altceva aici. De asta și v-am întrebat. Sau fiul. Știți? Trebuie sora mea. Da. Este de la sora dumneavoastră, care vă iubește foarte mult. Vă rog frumos să și dacă mi dați voie, este un mesaj frumos care este scris. Sora mea frumoasă floare, azi îți scriu din depărtare. Iartă-mă, tăsurioară, că astăzi nu sunt în țară. Sunt departe de sufletul tău drag și nu pot, soră, flori, ca să-ți aduc în prag. Dar astăzi eu îți trimit inima mea ca să fie lângă ta. Fii tu, surioară fericită și de bunul Dumnezeu păzită. Familia să-ți fie frumoasă și unită și nu ai vreun motiv să fii nemulțumită. Sora mea cu suflet blând, mă închin astăzi în fața ta până la pământ. Pentru toate îți mulțumesc și chiar dacă sunt departe, te cuprind cu mare dor și te iubesc. La mulți ani din partea familiei Ciobanu din Anglia, sora Natalia, cumnatul Vasile și nepoții Vasile și Nadia. Aceste cuvinte calde este pentru dumneavoastră și eu o să vă ajut pentru că aveți emoții. O să luați această felicitare, aceste cuvinte și o să le mai citiți odată pentru că sunt scrise cu drag, din suflet pentru dumneavoastră. Să știți că vă simte lipsa, dorul și sunteți foarte scumpă. Bun, eu las dumneavoastră să lăsați câteva cuvinte frumoase pentru că la sigur așteaptă și ceva frumos de acolo din depărtare. Mulțumesc frumos pentru surpriză, nu m-am așteptat. Și eu aștept acasă. Și iubesc tare mult. Și nepoței și pe dânsii amândoi. Mai aveți o șampanie din partea companiei, să știți, să vă îndulceți. Mulțumesc. Este adusă cu mult drag la această tortă. Noi venim cu sincere felicitări pentru dumneavoastră, să fie ca aceste lacrimi să fie doar de bucurie și de dor. Vă dorim sănătate, vă dorim sănătate familiei dumneavoastră, sănătate chiar și sorii și familie care se află în depărtare, în Germania, da? Nu. În Anglia. Vă spunem o revedere cât mai curând, da? Ce v-a spus în plan să fie realizat, visurile care nu au fost realizate să fie realizate. Sănătate multă! Mulțumesc. Și de frumos să știți că întotdeauna aveți oameni dragi, chiar dacă sunt departe, ei vă iubesc și sunt mereu în inimă și în suflet cu dumneavoastră. La mulți ani! Mulțumesc frumos dumneavoastră.